Astăzi vom învăța despre formarea ionilor negativ, caracterul nemetalic. Să ne reamintim, atomii elementelor care au 1, 2 sau 3 electroni pe ultimul strat au tendința de a ceda acești electroni, transformându-se în ion pozitivi cu configurații stabile de dublet sau octet, configurații de gaz nobil. Procesul prin care un atom se transformă în ion se numește proces de ionizare. De exemplu, atomul de sodiu, care are pe ultimul strat un electron, cedează acest electron, se transformă în ionul de sodiu plus. Atomul de magneziu, care are 2 electroni pe ultimul strat, cedează cei 2 electroni, se transformă în ionul de magneziu pozitiv divalent, magneziu 2 plus. Să învățăm. Atomii elementelor care nu au configurație stabilă de dublet sau octet pot forma o astfel de configurație și prin acceptare de electroni. De exemplu, atomul de flor are în nucleu 9 protoni și 10 neutroni, iar în învelișul de electroni 9 electroni, repartizați pe stratul K 2 electroni, pe stratul L 7 electroni. Pentru a ajunge la configurație stabilă de octet, florul acceptă un electron și se transformă în ionul de flor care are 10 electroni, pe stratul K 2 electroni, pe stratul L 8 electroni. Atomul de flor are 9 electroni și 10 protoni, iar prin acceptarea unui electron se transformă în ionul de flor care are 10 electroni și 9 protoni. Deci numărul sarcinilor negative este mai mare decât numărul sarcinilor pozitive, 1. Deci ionul se va scrie ionul de flor minus 1. Ionul de flor este izoelectronic cu atomul de neon, având 10 electroni ca și acesta. Dacă luăm exemplul atomului de oxigen, acesta are în nucleu 8 protoni și 8 neutroni, iar în învelișul de electroni, 8 electroni repartizați pe stratul K 2 electroni, iar pe stratul L 6 electroni. Pentru a ajunge la configurație stabilă de gaz nobil, oxigenul acceptă 2 electroni și se transformă în ionul de oxigen, care are acum 10 electroni. Atomul de oxigen are 8 electroni și 8 protoni, iar prin acceptarea a 2 electroni se transformă în ionul de oxigen 2- care are 10 electroni și 8 protoni. Și ionul de oxigen 2- este izoelectronic tot cu neon. Astfel, elementele din grupa 17 au tendința de a accepta un electron pe ultimul strat pentru a dobândi o configurație stabilă. Este și cazul clorului, care are 7 electroni pe ultimul strat. Pentru a ajunge la configurație stabilă de octet, acesta acceptă un electron și se transformă în ionul de clor minus. Deci, putem trage concluzia că atomii elementelor care au pe ultimul strat 5, 6 sau 7 electroni, în tendința de a dobândi configurație electronică de gaz nobil, acceptă, în anumite condiții, 3, 2, respectiv un electron pe ultimul strat. Acești atomi se transformă în ioni negativi. Ionii negativi se numesc și anioni și au sarcina electrică egală cu numărul de electroni primiți. Aceste elemente chimice au caracter nemetalic. Atomii elementelor care acceptă electroni și formează ioni negativi au configurația gazului rar următor de la sfârșitul perioadei respective. Elementele cu caracter nemetalic ocupă în totalitate grupele 17 și 18 și parțial grupele 13, 14, 15 și 16, fiind situate deasupra liniei îngroșate din tabelul periodic al elementelor. Exersează. Pentru a vedea dacă ai înțeles această lecție, rezolvă exercițiile de mai jos. Mult succes!